care realizăm cu Uniunea Europeană în domeniul fortificării sănătății primare și proiectul implementat de CTJM sau campania implementată de CTJM se numește Sunt tânăr, alimentându-mă corect, știu să trăiesc sănătos. Este pentru voi și se face cu voi, de aceea se solicită sprijinul vostru în realizarea unor mini-campanii de informare, a unor articole de informare în presă, a unor materiale video, foto sau puteți să mergeți la radio, de ce nu? Și să realizați o anumită emisiune pe această tematică, astfel nu doar voi veți alimenta sănătos și o să arătați bine și o să vă simțiți foarte bine, dar o să ajutați și pe alții să conștientizeze cât este de important să alimenti fructe și multele bune sau să mergeți la picnic, spuneți. Picnic dedicat poate fi totodată o mini-campanie, pentru că voi în localitate va trebui să realizați o mini-campanie cu câțiva prieteni de-a voștri, de la care să-mi trimiteți 2-3 poze, cu câțiva prieteni de-a voștri care să vorbiți despre alimentația sănătoasă și să faceți ceva împreună. Și la campania asta puteți să faceți cultural sau puteți să dați 2 vișine și spuneți ziua vișinilor sau o vișină pentru sănătate sau mergem un picnic sănătos în care mergem și facem cartofi, ciuperci și viniți. De exemplu, mama face ciorbă? Da. Mama face ciorbă. Fasole face mama. Nu face fasole. Nu face. Ce mai poate face mama? Pilaf. Da, boli diferite. Și sănătos. Cu legume din grădină. Foarte sănătos, cu mult pătrunjel. Bun pentru memorie. Câte sare ar trebui să mâncăm? Cât de piparat mâncăm noi mâncarea? În limitele normale. Să nu acolo foarte mult picravă, mult sare, nu exagerăm. Mai băgăm niște alte condimente, pernedul, frunzitate. Trebuie să fie totul suficient. Nu exagerăm. Ce mai mâncați voi zilnic? Când vă duceți fructele. Și mâncați? Fructe. Voi chiar vă alimentați sănătos. Eu mă bucur. Dar chipsurile unde stau? La magazie? Am revoltat gata. Chipsuri, fast food-uri. Și ce mai mâncăm? Mergi să mă duci la McDonald's, de asta vorbește despre fast food-uri. Voi? McDonald's, cu voia timp de McDonald's. Sunteți mai avantajat un pic. Nu ajungeți la McDonald's, nu băgați acolo toate produsele alea, semi-fabricate. Ea nu știi, eu n-am timp când mă trimit să lumesc, n-am timp de McDonald's. Da? Fornete. Eu n-am spus. Sunt prietenos și îmi place să ascult persoanele din jur și să înțelegi. Mă numesc Alexandru și iubesc să trăiesc. Iubesc să trăiesc viața din plin. Iubesc fiecare lucru care îl fac și tot. Mă numesc Alexandru și iubesc sportul. Pentru că suntem unii și noi pentru că există noi, pentru că avem calități deosebite. De multe griji, noi nu avem familie, nu avem copii și nu trebuie să avem griji de ei. Nu avem ce... Dar ce înțelegi prin distracție? Distracții. Spre exemplu, discoteca. Tot pentru mulți e distracție. E distracție, da. Alte distracții nu există la vârsta voastră. Depinde la un picnic cu prietenii sau... Da, și mâncăm mult gras acolo. Vă spun... Depinde tare mult de grupul, de felul în care crezi, de educație, de persoanele care se înjură tău și de felul cum îți vrei să trăiești viața. De asta depinde.